Bun găsit tuturor! În această săptămână avem două bune și una rea. Astfel ne bucurăm de influența pozitivă a Soarelui și a planetei Venus. În schimb ne confruntăm cu tranzitul malefic al războinicei planete Marte. Care sunt interacțiunile pozitive sau negative pentru fiecare semn zodiacal? Vedeți la horoscop. Berbec. Vei avea o perioadă convenabilă pentru lucruri care te pasionează sau îți fac plăcere. Vei merge la petreceri sau în excursii împreună cu partenerul de cuplu și te vei simți bine. În altă ordine de idei, bugetul tău personal poate fi afectat dacă în trecut nu ai ajutat material o persoană aflată în dificultate financiară, deși aveai posibilități. Taur. Relația de cuplu se va îmbunătăți considerabil asta după ce vei avea o realizare importantă, succes obținut prin contribuția decisivă a partenerului de viață și care va constitui și un prilej de a sărbători împreună această victorie. Cu toate acestea, o sumă de bani sau un obiect de valoare provenind de la altcineva din familie nu va mai ajunge la tine. Gemeni. Vei face mai multe demersuri pentru a-ți consolida bugetul, iar câștigurile rezultate din munca ta vor crește urmarea unor acțiuni ale partenerului de viață și ale familiei, dar poate fi și o consecință a karmei tale bune. Pe de altă parte, poți întâmpina dificultăți în activitatea profesională din cauza unor probleme de comunicare sau al unor decizii greșite. Rac. Vei dobândi câștiguri provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane care te simpatizează și cărora ai reușit de curând să le câștigi încrederea. În schimb, datorii rele din viețile tale anterioare îți vor aduce probleme la locul de muncă sau dificultăți financiare care se pot răsfrânge asupra bunului trai din căminul familial. Asta numai dacă ai o karmă negativă. Leu. Prestigiul tău va înregistra o creștere și astfel vei fi sprijinit în acțiunile tale de persoane cărora vei reuși să le câștigi încrederea și care te vor susține material, dar și cu informații prețioase. Cu toate acestea, dacă bugetul tău personal va fi afectat, vei avea pornirea de a te răzbuna, dacă nu vei primi un ajutor material pe care te bazai, dar aceste fapte rele se vor întoarce tot împotriva ta în viitor. Fecioară. Faptele bune din viețile tale anterioare îți vor aduce acum anumite conjuncturi favorabile. Astfel vei beneficia de sprijin din partea unor prieteni, iar câștigurile tale personale vor crește. În alt cadru, atmosfera din căminul familial poate fi puțin tulburată de unele neînțelegeri cauzate de problemele financiare din familie. Balanță. Mai mulți factori pot contribui la îmbunătățirea stării tale de sănătate. Așadar, o veste bună pe care o vei primi, plus rezultatele pozitive din activitatea profesională, îți vor da o bună imunitate. Cu toate acestea, poți rata o ocazie de progres într-un anumit capitol de viață. Asta din cauza distracțiilor în exces. Scorpion. Vei primi mai multe vești bune. Una legată de o sumă de bani care va ajunge la tine, alta despre un eveniment în care te vei distra. În altă ordine de idei, dacă vei înregistra din comoditate un eșec într-un domeniu în care vei avea ocazia să progresezi, distracțiile anterior menționate vor fi total compromise. Săgetător. Este posibil un progres în viață, asta dacă nu vei da înapoi din fața unei oportunități de a avansa în plan profesional, unde trebuie să-ți asumi anumite riscuri și să faci sacrificii. Totuși vei avea unele neînțelegeri cu partenerul de viață din cauza activității profesionale, cel mai probabil din cauza programului tău foarte încărcat de la locul de muncă. Capricorn. Va trebui să alegi dacă ajuți sau nu financiar un membru al familiei sau un coleg de muncă. Dar pentru această alegere sau sacrificiu vei fi răsplătit sau vei plăti în viitor. Totodată nu vei fi deloc bine văzut de cei din jurul tău în situația în care nu vei acorda acest sprijin material menționat anterior. Vărsător. Câștigurile realizate din munca și efortul tău, obținute cumva în circumstanțe norocoase, vor aduce creșterea gradului de bunăstare acasă pentru toți membrii familiei. În alt context, poți primi una sau mai multe vești nefavorabile legate de activitatea ta profesională sau despre relația cu partenerul de viață. Pești. Vei obține rezultate excelente în activitatea ta profesională. Asta dacă vei avea grijă de starea ta de sănătate și dacă vei avea dialoguri constructive acasă cu membrii familiei. Cu toate acestea, starea ta de sănătate se poate deteriora considerabil, asta după prea multe petreceri, distracții și alte excese. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Prin alegerea între bine sau rău,